Verivox.de. Da sparen Sie mit Sicherheit. Samsung hat hier auf dem Mobile World Congress wie erwartet das Galaxy S6 und S6 Edge vorgestellt. Technisch handelt es sich eigentlich um identische Geräte, mit dem ganz kleinen Unterschied beim Edge, Nomen est Omen, dass halt hier der Bildschirm diesmal auf beiden Seiten so ganz leicht um den Rand herum geht. Das kennen wir ja schon vom Note 4. Da war das noch ein bisschen größer, jetzt aber dafür auf beiden Seiten. Und dieses Edge-Display, das hat gleich mehrere Vorteile. Zum einen kann man ja hier auch zusätzliche Informationen, die werden hier über dieses Rubbeln da ganz kurz aufgerufen, kann man zusätzliche Informationen einblenden. Allerdings nicht wie beim Note 4, hier beispielsweise Apps, diese Schnellzugriffe. Dafür ist einfach der Platz hier zu klein. Oder dafür gibt es jetzt einen zweiten Trick aber. Hier oben, man kann da erkennen, ist so ein leichter Karteireiter zu sehen. Wenn man den ausfährt, kommen hier die 5 am häufigsten benutzten Kontakte zum Vorschein. Und denen kann man dann verschiedene Farben zuweisen. Das läuft hier oben über die Einstellung, man kann sich das vorstellen. Hintergrund ist, wenn man jetzt beispielsweise in einem Meeting ist, in der Regel liegt dann ja das Telefon so, damit es stumm geschaltet ist mit dem Bauch auf dem Tisch, kann man dann trotzdem, wenn ein Anruf eingeht, anhand der Farbe hier erkennen, wer ruft da jetzt an und sogar hier über einen Druck auf den Pulsmesser, auch den kennen wir ja schon von Samsung, kurz draufdrücken, dann geht da automatisch eine vorgefertigte SMS raus, tut mir leid, bin im Meeting, ruf gleich zurück oder was auch immer. Also das sind so ein paar Geschichten, die man hier machen kann. Aber es geht natürlich auch ein bisschen um neue Technologie, völlig klar. Und man erkennt das vielleicht auch schon an dieser sehr dünnen Bauweise. Samsung redet da von 6,8 mm. Da ist natürlich jetzt leider Gottes kein Platz, erstens für einen SD-Kartenslot. Das hier oben ist nämlich nur für die SIM-Karte gedacht, hier auf der Seite. Das heißt, es gibt tatsächlich keinen SD-Kartenslot mehr. Man kann den Speicher nicht erweitern. Dafür, jetzt die gute Nachricht, gibt es 32, 64 und festhalten 128 GB internen Speicher. Ja, und damit sollte dann auch, glaube ich, der intensivste Nutzer zu Rande kommen, weil 128 GB, das ist schon eine Menge. Wichtig dabei ist natürlich jetzt der Preis, den hat Samsung hier noch nicht genannt. Da müssen wir dann einfach mal abwarten, die nächsten Tage, was da noch kommen mag. Und außerdem ist die Batterie nicht mehr auswechselbar. Das war ja immer der große Vorteil bei Samsung. Jetzt hier auch fest verbaut. Soll aber ganz neue Technologie sein, obwohl es nur 2600 mAh sind. Zum Vergleich, der Vorgänger 2800. Trotzdem steckt jetzt der hauseigene Exynos-Prozessor darunter. Exynos 7, 64-Bit-Unterstützung, Octa-Core. Leider verrät Samsung hier nicht mit, wie viel Gigahertz die getaktet sind. Meistens sind es ja 4 höher getaktete, 4 niedrigere getaktete. Hier wissen wir es jetzt einfach noch nicht. Das ist ein großes Betriebsgeheimnis offenbar. Müssen wir mal abwarten auf die nächsten Tage. Der soll jedenfalls sehr viel weniger Strom verbrauchen als sein Vorgänger. Und damit will man sogar noch längere Laufzeiten erreichen. Standby-Zeiten, Talktime-Zeiten oder Musikwiedergabe, was auch immer. Das müssen wir natürlich dann alles mal testen, sobald die finalen Geräte da sein werden. Das soll dann ab 10. April der Fall sein. Ja, zum Display von der Auflösung wollte ich noch mal ganz kurz was sagen. Das war ja im Vorliegen auch eigentlich schon bekannt. 5,1 Zoll ist geblieben. Wie gesagt, bei beiden Geräten alles absolut identisch. Hier haben wir halt noch so ein bisschen die Kanten, die dazukommen. Und von der Auflösung her sind es 1440 x 2560 Pixel. Und damit komme ich auf diese extrem hohe Pixeldichte von 577 ppi. Also ein super scharfes Bild, gehört mit zu den besten. Das muss man jetzt natürlich dann auch erstmal in der Praxis schauen, wie sich das dann auf die Prozessorleistung und auf die Akkuleistung auswirken. Aber angeblich soll das alles gar kein Problem sein für diesen Superprozessor. Warten wir es mal ab. Ich habe hier noch mal kurz nach hinten geschwenkt, weil ich noch was über die Kamera sagen wollte. Die schießt zwar Fotos weiterhin mit 16 Megapixels, Video wieder in 4K, ja, aber soll sehr viel lichtstärker geworden sein. Man sieht auch so ein ganz kleines bisschen schon, dass es etwas größer geworden ist, aber damit soll man jetzt bis zu 50% mehr Licht rausholen können. Das heißt sowohl Fotos als auch Videos und Zusammenspiel mit dem optischen Bildstabilisator, der also mechanisch dieses Wackeln verhindert. Da sollen jetzt noch sehr viel bessere Bilder, obwohl die reine nominale Auflösung bei 16 Megapixel gleich geblieben ist,
soll das dann deutlich optimieren. Und die Frontkamera, die soll jetzt auch mit f1,9 sehr viel mehr Licht einfangen. Deswegen hat man auch hier vorne sich das Front-LED-Licht gespart und hat 5 Megapixel. Übrigens Videos auch in QHD. Das heißt, diese 1440 x 2560 Pixel ist hier auch die Videoauflösung auf der Front. Ja, und last but not least, da hat Samsung eigentlich gar nicht große Worte hier drüber verloren auf dieser Vorstellung. Es gibt natürlich wieder hier unter dem mechanischen Home-Button den Fingerabdruck-Scanner. Da muss man jetzt aber nicht mehr ziehen beim Vorgänger, sondern es reicht dann einfach nur aus, dass man das drauflegt. Da fehlt uns jetzt die Zeit hier, das mal auszuprobieren, aber wir bekommen ja bald dann auch die finalen Geräte zugeschickt. Da können wir nochmal näher darauf eingehen. Soweit, ja, einmal muss ich aber, glaube ich, noch ganz kurz, bevor ich hier ende, zu sprechen kommen auf das S6, das ein bisschen, ja, wie gesagt, etwas anders anmutet, aber im Prinzip technisch gleich ist. Und wenn das hier so ein bisschen blau schimmert, das täuscht. Das soll angeblich tatsächlich schwarz-anthrazit sein. Beide Geräte übrigens vorne und hinten Gorilla Glas 4. Aber da muss man natürlich auch sagen, ich bin hier permanent am Putzen schon. Man sieht natürlich jeden Fingerabdruck hier auf Glas. Das kennen wir ja schon. Super edel, aber das ist was für Wischfreunde dann natürlich an dieser Stelle. Das wollte ich jetzt auch nochmal losgeworden sein. Aber ansonsten natürlich sehr handlich, sehr schick durch diesen Metallrahmen hier. Die haben durchaus schon Sexappeal, das muss ich zugeben. So, das soll es jetzt aber wirklich gewesen sein. Hier als erster Eindruck vom S6 und S6 Edge aus Barcelona vom Mobile World Congress. Vielen Dank fürs Zuschauen, bis bald. Verivox.de, da sparen Sie mit Sicherheit. Linia de telefoane Samsung Galaxy a fost pentru consumator un fel de alternativă iPhone-urilor, doar că din plastic. De la boom-ul lui S3 atunci când toată lumea fugea din Apple Store-uri pentru a cumpăra unul, cu toții am așteptat ca Samsung să prindă în sfârșit la curaj și să rupă din nou gura târgului. Calitate, sticlă, metal, putere și nu o să-mi fie frică de acest cuvânt, design. Astăzi avem un model, de fapt două, al doilea e un pic mai sexy și sticla curge un pic pe margine. Acesta este Samsung Galaxy S6 și Samsung Galaxy S6 Edge. Primul lucru care trebuie știut despre S6 este că nu seamănă cu niciun Galaxy de până acum. Adio o imitație din plastic sub formă de metal, adio o imitație de piele tot din plastic, adio tot ce nu era în regulă până nu demult la un Galaxy. Telefonul este înconjurat în întregime de aluminiu care cică se folosește în aviație. Dezbroi telefonul zboară, dar despre asta mai târziu. Pe spate avem sticlă, o alegere foarte bună din punct de vedere al gamei de culori. De la reflecții, telefonul capătă nuanțe diferite și vizual arată super tare. Două mari probleme cu această sticlă este că prinde amprentele și că alunecă cu ușurință. În schimb, dacă a căzut, suntem protejați de stratul Gorilla Glass 4, care la moment este cea mai puternică soluție anti-zgrieturi de pe un smartphone. Pe lângă S6 obișnuit, Samsung a lansat un model care la sigur va atrage atenția datorită display-ului ce se prelungește un pic pe margini. Galaxy S6 Edge este fratele mai sexy al lui S6. Această idee Samsung a testat-o pe Note 4 Edge, unde era o singură margină, mai curbată ce-i drept. Pe S6 Edge, Samsung a profitat foarte puțin de această formă. Aici avem accesarea rapidă a câtorva contacte, ora pe timp de noapte, notificări și un efect color atunci când ești apelat și telefonul e cu fața în jos. Dar cum ar fi dacă pe această margine era situată bara de listare sau pornirea anumitor funcții sau aplicații direct de pe aceasta? Pe viitor sperăm ca Samsung să se gândească la asta, la moment este mai mult un element de design, însă unul foarte plăcut. Dacă tot vorbim de ecran, din fericire Samsung a păstrat o diagonală de 5,1 inch, mărind doar rezoluția. Așa cum era de așteptat, avem o rezoluție 2K. Desigur, în cifre asta sună extrem de impresionant, fiind cu aproape 50% mai detaliat decât ecranul unui iPhone 6 sau decât două televizoare Full HD împreună. Asta nu înseamnă că ecranul iPhone-ului e făcut din pătrățele, dar ce ține de contrast, culori, unghiuri de vizualizare, Samsung e cu mult peste. A reușit să scape de culorile suprasaturate, obținând un ecran bine balansat, dar care are culori mai accentuate. Și apropo, la fel ca și pe spate, aici avem acoperire Gorilla Glass 4.
Optica lui Galaxy S6 vrem noi sau nu vrem, dar trebuie să fie lăudată. Este unica cameră de pe un Android care s-a apropiat cel mai tare de fotografii bune, făcute oriunde, fără mult chin și multe setări. Avem 16 megapixeli pe spate care se descurcă de minune, reușind să iasă în fața celuiași iPhone 6 sau 6 Plus. Fotografiile ies mai luminoase în toate condițiile, unghiul de cuprindere este mai mare, plus că avem regim HDR Live. O chestie tare interesantă este aprinderea camerei prin dublu tap, de oriunde și în mai puțin de o secundă. Camera selfie și ea este la cel mai înalt nivel, cu 5 megapixeli, același contrast și un unghi de cuprindere îndeajuns de mare încât să încapă toată gașca într-un selfie. Iar pentru a nu te chinui să apeși pe buton, poți îndrepta degetul spre sensorul de măsurare a pulsului și poza e gata. Pentru amatorii de video, desigur avem disponibil formatul 4K, slow motion, fast motion și multe alte funcții. Pe scurt, camera într-adevăr își știe meseria. Încă un lucru pe care Samsung trebuia să-l învețe de ceva ani era optimizarea sistemului. Nu mă gândeam că voi spune asta vreodată, dar, într-un oarecare fel, TouchWiz-ul a reușit să devină mai eficient. Asta cum? În primul rând, nu este umplut cu tot carul de aplicații și servicii Samsung. Ai nevoie, ai intrat și ți-ai descarcat ce ai dorit, iar cele preinstalate pot fi șterse. Vizual în meniuri a fost păstrat cât de cât conceptul de material design de pe Android Lollipop, deja cu iconițele se rezolvă instalând un launcher. Dar anume modul în care lucrează sistemul este neașteptat de îmbucurător. Acum, după jumătate de lună, nu mai apar tot felul de frânări, ezitări și alte lucruri enervante pentru un telefon nou. Desigur, această optimizare se datorează și puterii din interior. Avem un procesor Exynos cu 8 nuclee construit după tehnologia de 14 nanometri, ceea ce oferă un plus la durata bateriei fără a reduce din puterea. Avem și 3 GB de RAM de generația DDR4 și un nou tip de memorie internă. Toate aceste elemente împreună fac din Galaxy o super mașinărie. Deși cu toată această putere, smartphone-ul se încălzește extrem de tare. O altă îngrijorare a fanilor Samsung a fost lipsa unui slot pentru microSD. Explicația este simplă. Datorită noului tip de memorie folosit în S6, viteza de citire și scriere a informației este mult prea mare pentru microSD. Prezența unuia ar încurca sistemul să lucreze la fel de rapid. Plus că S6 se vinde cu minim 32 de GB și, în genere, folosiți cloud-ul. Samsung, apropo, oferă împreună cu S6 100 de GB pe OneDrive. Încă o dezamăgire pentru mulți a fost faptul că Samsung a închis accesul la baterie. Aceasta nu mai este detașabilă. Poate era o chestie utilă pentru unii, dar eu aleg mai degrabă o construcție fermă, fără scârțieturi de la capacul din spate, decât posibilitatea de a umbla cu încă o baterie în buzunar. În locul ei poți lua un powerbank, care va încărca nu numai telefonul. Cu atât mai mult că de la priză avem opțiunea Fast Charging, care într-o oră îți încarcă bateria până la 100%, pentru încă o zi și câteva ore în regim mediu de utilizare. Și încă o opțiune tare super care ar trebui considerată de mulți producători este wireless charging-ul de orice tip, încărcare fără mufe, cabluri și alte bătăi de cap. Scanerul de amprente a fost reparat. Acum nu mai trebuie să-l freci mai ceva ca lampa lui Aladdin pentru a debloca telefonul. Este îndeajuns să ții degetul pe loc mai puțin de o secundă și atât. La fel, acesta poate fi folosit în browser pentru a te loga în oricare account cu ușurință sau pentru a ascunde anumite fișiere pe care ai vrea să nu le vadă nimeni, asta cu ajutorul private modului. La partea cu sunetul, la fel, sunt schimbări, rezultatele impresionează, smartphone-ul scoate un sunet foarte plăcut și mai ales la frecvențe joase. Lăsând la o parte vorbele despre asemănarea cu iPhone 6, pot spune că, da, Samsung a spart gheața. Doar varianta Edge primește pe zi mai multe complimente decât mine atunci când îl țin în mână. Nu mai avem slot pentru microSD, nici baterie detașabilă. În schimb avem un smartphone care se simte, arată și lucrează superb. Despre cameră comentarii nici nu mai sunt. Este poate pentru prima dată când Samsung s-a bazat pe experiența de utilizare a smartphone-ului în detrimentul adăugării a cât mai multe lucruri. Samsung Galaxy S6 este ceea ce se întâmplă atunci când o companie își ascultă consumatorul. Acesta a fost episodul de azi. Noi vă mulțumim pentru atenție. Nu uitați, ca de obicei, în comentarii să ne spuneți ce ați alege voi, un S6 sau un S6 Edge. Pentru noi episoade nu uitați să apăsați subscribe și, desigur, like la video. Cu voi a fost Vicu, toate bune! Merge? Asta cum? Asta nu se aude. Stai. Hai.
subscribe și desigur like. Să ne spuneți părerea voastră care... Nu, băi, gata, hai, aici este normal. Subscribe și desigur like la video. Gata. Все?